Supermarketurile vor să te facă să crezi că a economisi bani înseamnă a cumpăra mai puțin. Este complet pe dos. Adevărata gaură în buget nu este în ceea ce cumperi, ci în ceea ce eviți să cumperi mereu și mereu, lună de lună, în timp ce continui să înlocuiești alimentele reale cu tot felul de prostii procesate, luate din comoditate care nu te satură niciodată. Undeva pe parcurs, cumpărăturile făcute cu un buget redus au ajuns să fie confundate cu mâncarea tristă, fadă și plictisitoare. Aceasta este o minciună vândută ție de companiile care profită de pe urma confuziei tale. Adevărul este că cele mai ieftine produse din magazin sunt adesea cele mai bogate în nutrienți, cele mai rezistente în timp și cele mai versatile lucruri pe care le poți pune în coșul tău de cumpărături. Să-ți reparăm lista, sar peste fasolea la conservă și alege-o pe cea uscată. Fasolea boabe uscată. Matematica aici este de-a dreptul jenantă. 1 kilogram de fasole uscată costă în jur de 15 lei și produce aproximativ 12 căni de fasole fiartă. Asta înseamnă 24 de porții la prețul unui baton de ciocolată. O conservă de fasole, în schimb, te costă cam 6 lei pentru cel mult 3 porții și jumătate. Bunica ta nu lăsa fasolea la muiat peste noapte pentru că nu avea altceva mai bun de făcut, ci înțelegea costul per porție înainte ca măcar să existe această expresie. Păstrează-le într-un borcan închis hermetic, într-un dulap răcoros și uscat, iar ele vor rezista 2 sau 3 ani fără probleme. Lasă-le la muiat cu o seară înainte, iar până la cină ai o sursă de proteine care costă mai puțin decât taxa de livrare de pe Taz sau Glovo pentru un meniu fast food. Fulgi de ovăz. Nu vorbim despre pliculețele aromate care au mai mult zahăr decât o prăjitură. O pungă de fulgi de ovăz simpli costă cam 8 lei și îți oferă aproape 30 de porții, adică vreo 30 de bani pe bol. Marketingul a convins o generație întreagă că micul dejun are nevoie de o mascotă pe cutie, ei bine, nu are. Fulgii de ovăz rezistă pe raft un an întreg, sunt plini de fibre care te țin sătul până la prânz și preiau orice aromă le adaugi, scorțișoară, unde arahide, fructe de pădure congelate sau orice altceva ai prin frigider. Gătește o cantitate mai mare duminică seara, porționează-o în borcane și ai un mic dejun gata de luat la pachet pentru toată săptămâna, fără să mai fi tentat să oprești la patiseria din colț. Oale, da, prețurile au tot fluctuat în ultimii ani, dar chiar și în cel mai rău caz, ouăle rămân una dintre cele mai ieftine proteine complete de pe planetă. Un cofraj de 10 ouă, chiar și la un preț premium de la Mega Image, ajunge cam la 1 leu și 50 de bani oul, iar fiecare îți livrează 6 grame de proteine, plus o duzină de nutrienți esențiali pe care corpul tău chiar îi folosește. Compară asta cu un baton proteic care costă 10 sau 15 lei pentru aproximativ același aport de proteine, doar că ambalat în zahăr și texte de marketing. Ouăle rezistă între 3 și 5 săptămâni în frigider, se gătesc în mai puțin de 5 minute și pot fi sărate sau dulci, în funcție de starea ta de spirit. Dacă nu cumperi ouă săptămânal, pur și simplu ratezi proteine primite aproape gratis. Legumele congelate, iată partea pe care nu ți-o spune nimeni. Legumele congelate sunt adesea mai hrănitoare decât produsele proaspete care stau sub lumina neoanelor din Auchan sau Carrefour, pentru că sunt înghețate la maturitate maximă, în loc să fie culese de vreme și transportate cu tirul sute de kilometri. O pungă de brocoli congelat costă adesea mai puțin de jumătate față de cel proaspăt, rezistă practic la nesfârșit în congelator și generează zero risipă, deoarece folosești exact cât ai nevoie, fără frunze ofilite, fără pungi fleșcăite uitate în sertarul de legume, fără vinovăția de a arunca spanac stricat duminică. Produsele proaspete au locul lor, dar dacă cumperi legume proaspete pe care nu le mănânci în termen de 3 zile, nu economisești bani, ci plătești în avans pentru gunoi. Roșiile la conservă, acest produs este aproape ca un truc ieftin. O conservă de roșii întregi decojite costă vreo 4 lei și se transformă în baza pentru sosuri, supe, tocănițe, întreaga coloană vertebrală a gătitului de buget din jumătate din bucătăriile lumii. Bunicile italieni au construit imperii de savoare doar din roșii la conservă și ulei de măsline.
În schimb, un borcan de sos de paste gata preparat costă de 3 sau 4 ori mai mult pentru ceva ce ai putea face tu mult mai bine, în 15 minute, cu usturoi, ulei și puțină răbdare. Ține mereu câteva conserve în cămară, ele fac diferența dintre nu am nimic de mâncare și cina e gata în 20 de minute. Orezul este campionul absolut al costului per calorie. Un sac de 10 kg poate costa sub 60 de lei la Selgros sau Metro și poate hrăni în liniște o gospodărie timp de săptămâni întregi. Este baza alimentației pentru jumătate de glob, dintr-un motiv pe care nimeni nu a avut nevoie de un nutriționist să le explice, este ieftin, este sățios și merge cu aproape orice. Depozitează corect într-un recipient etanș și va rezista ani de zile. Oamenii care zboară până în Bali pentru retreat-uri de nutriție mănâncă același orez pe care tu îl poți cumpăra cu câțiva bani porția de la magazinul Profi de la parter. Diferența constă doar în modul de prezentare pe farfurie și în prețul astronomic. Untul de arahide simplu, uită de raionul cu unde migdale, asta dacă nu cumva îți place să plătești triplu doar pentru marketing. Un singur borcan de unt de arahide îți oferă proteine, grăsimi sănătoase și o valabilitate pe raft care durează luni întregi dacă nu este desfăcut. Întinde-l pe pâine prăjită, pune-l în blender pentru un smoothie, amestecă, îl înovăz sau mănâncă, îl direct cu lingura când nu se uită nimeni. Costul per porție ajunge cam la 1 leu, ceea ce face ca acele gustări proteice de 30 de lei de la benzinărie să pară o mică infracțiune. Bananele sunt cel mai calomniat fruct din cultura modernă de wellness, de obicei de către oameni care nu s-au uitat niciodată pe o etichetă de preț. Costă în jur de 1 leu sau 1 leu și 50 de bani fiecare, vin în propriul ambalaj oferit de natură și îți livrează potasiu, fibre și energie rapidă fără un bon fiscal care să te facă să tresari. Sunt ușor de transportat, nu necesită nicio pregătire, iar când încep să se înnegrească, nu le arunci, ci faci un chec cu banane și brusc devii cel mai inventiv din grupul de pe WhatsApp. Peștele la conservă, o conservă de ton sau somon costă cam 7 până la 10 lei și îți livrează aproximativ 20 de grame de proteine, alături de grăsimi omega-3, care te-ar costa o avere sub formă de suplimente. Nu are nevoie de frigider până la deschidere, nu se strică ani de zile și se transformă într-o masă completă în mai puțin de 5 minute cu niște orez sau o felie de pâine. Aceasta este proteina salvatoare în caz de urgență, ține câteva conserve în stoc și nu vei mai avea niciodată scuza să comanzi mâncare acasă doar pentru că nu ai nimic în frigider. Ceapa și usturoiul, individual sunt ieftine, iar împreună sunt responsabile pentru a face aproape orice masă de buget să aibă gustul unei cine la care ai depus mult efort. O plasă de ceapă costă câțiva lei și rezistă săptămâni întregi într-un loc întunecos și răcoros. Usturoiul respectă aceeași regulă. Aceste două ingrediente depun mai multă muncă pentru savoare decât jumătate din sosurile și amestecurile de condimente exagerat de scumpe care umplu rafturile de specialități. Învață să le folosești cum trebuie și brusc orezul cu fasole încetează să mai aibă gust de pedeapsă. Începe să aibă gustul unei alegeri inteligente. Cartofii. Industria de fast food a construit un imperiu vânzându-ți cartofi prăjiți cu un adaos de 400%, iar acest ingredient demonstrează că nu ai avut niciodată nevoie de ei pentru asta. Un sac de 2 kg și jumătate de cartofi costă în jur de 10 lei și îți ajunge pentru o săptămână întreagă de mese, la cuptor, piure, prăjiți sau fierți în supă. Sunt sățioși, versatili, iar dacă îi păstrezi într-un loc răcoros și întunecat, departe de ceapă, vor rezista o lună fără probleme. Ai deja acces la același ingredient, pur și simplu plătești pe altcineva să ți-l taie. Iaurtul simplu, evită paharele cu iaurt cu fructe, care sunt pline de tot atâta zahăr cât un baton de ciocolată. O găletușă mare de iaurt simplu costă mai puțin per porție, oferindu-ți în același timp proteine, probiotice și o bază neutră pe care o poți controla. Adaugă propria ta miere
fructe proaspete sau cereale și ai crea ceva mult mai bun decât varianta de la supermarket la o fracțiune din preț și fără o listă de ingrediente care să pară un examen la chimie. Năutul, coace-l pentru o gustare crocantă, pune-l în blender pentru hummus sau aruncă, într-o tocăniță s-ar putea să fie cel mai flexibil produs din cămară, indiferent dacă este la conservă sau uscat, este plin de fibre și proteine vegetale și costă doar niște mărunțiși în comparație cu o cutie de hummus gata preparat, pe care dai 20 de lei pentru niște năut și ulei pe care le-ai putea amesteca tu singur într-un blender în 90 de secunde, fructele congelate. Urmând aceeași logică ca la legume, fructele congelate sunt înghețate rapid la apogeul lor nutrițional, fără să se altereze și fără să genereze risipă, fiind adesea mai ieftine decât cele proaspete, mai ales iarna. Bate-le în blender pentru smoothie-uri, amestecă, le novăz sau dezgheață, le pentru un topping rapid, ai parte de toți nutrienții fără presiunea timpului dictată de fructele proaspete care putrezesc în tăcere în bolul tău de pe masă, în timp ce te simți vag vinovat pentru asta. Puiul întreg, cumpărarea unui pui întreg în loc de bucăți pretăiate la tăviță îți poate reduce semnificativ prețul pe kilogram, obții mai mult din el 2 piepți pulpe aripi și o carcasă din care poți face la foc mic o supă de casă care face de râs cuburile cu concentrat de pe piață. Nimic din acea pasăre nu se irosea în bucătăria bunicilor tăi și nimic nu ar trebui să se piardă nici în a ta. Un pui, porționat corect, se transformă cu ușurință în 3 sau 4 mese complet separate. Pastele uscate nu costă aproape nimic, fierb în 10 minute și se potrivesc cu absolut orice altceva de pe această listă, fasole, roșii, usturoi, legume congelate sau ton la conservă. Este suportul suprem pentru tot ce ai deja prin cămară, iar o singură pungă de la Penny sau Lidl îți poate ajunge pentru mai multe cine, la un preț mai mic decât un meniu la un restaurant de tip împinge tava. Lintea, mai rapidă decât fasolea, deoarece nu trebuie lăsată la muiat peste noapte, lintea fierbe în exact 20 de minute și costă ridicol de puțin per kilogram, a construit în tăcere bucătării întregi în Asia de Sud și Orientul Mijlociu din pură necesitate și se pare că necesitatea a produs unele dintre cele mai eficiente și aromate stiluri de gătit de pe planetă. Varză, subestimată, trecută cu vederea și absurd de ieftină, o singură căpățână poate rezista săptămâni întregi în frigider și poate fi folosită la nenumărate mese, salate, trasă la tigaie, supe, oferind un randament uriaș per kilogram. Este una dintre legumele cu cel mai bun raport calitate-preț din întregul raion de produse proaspete, dar nimeni nu face TikTok-uri despre ea pentru că nu arată la fel de bine în poze ca o felie de pâine cu avocado. Laptele de cocos la conservă. O conservă de lapte de cocos, care costă în jur de 10 lei, transformă orezul, lintea sau legumele de bază în ceva ce pare comandat direct de la un restaurant. Este arma secretă din spatele unei mari părți a bucătăriei tailandeze și indiene și face ca mesele de buget să pară intenționate, nu doar un compromis financiar. Pâinea, indiferent dacă o coci acasă sau o cumperi, pâinea rămâne una dintre cele mai accesibile metode de a construi o masă sățioasă. Pâine prăjită, sandvișuri sau pentru întins în supe și tocănițe făcute din toate celelalte ingrediente de pe această listă și închide perfect topul nostru. Păstrează un congelator dacă o cumperi în cantități mai mari și nu te vei mai lovi niciodată de problema mucegaiului care apare pe furiș. Iată tiparul pe care probabil l-ai observat deja. Absolut fiecare produs de pe această listă este plictisitor. Niciunul nu are ambalaje strălucitoare. Niciunul nu vine cu un cod de reducere de la vreun influencer de pe Instagram special pentru Black Friday România și tocmai acesta este scopul. Industria alimentară cheltuiește miliarde pentru a te convinge că a mânca bine necesită a cheltui mai mult fals, necesită să cumperi ingrediente în loc de produse preambalate și să le folosești înainte să se strice. Oamenii care mănâncă bine cu un buget restrâns nu sunt norocoși și nici nu fac sacrificii. Pur și simplu au încetat să mai plătească pentru comoditatea de care nu au cu adevărat nevoie. Umple-ți coșul de cumpărături la Kaufland sau Lidl cu această listă și nu doar că vei economisi bani, dar în sfârșit vei face cumpărături ca o persoană care știe exact ce face.